mamă, joacă-te, se arătă brumalul tata că tu te joci singur el, da? Hop, numai nu te cârliga, mamă. Nu te cârliga păpușa-l, mamă, păpușe. Păpușele, mamă. Hop, așa. Ai vrut-o pe asta, mamă? Da, da, joacă-te. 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 Cine, mama, acolo? Lasă salut, tata. Salut, tata. Căsteluș. Cine, mama, acolo? Are multe jucărele. Cine? Cine are multe jucărele? Ha? Cine? Cine are multe jucărele? Păi ne-a zis tata să-l filmez să-i trimit, că nu-i vinea, cred că stă în curișor, ia ca lasă-l vadă. Hai, joacă-te, na, na, care. Asta? Na, na, na. Na, mamă, na. Na, mamă, toate satele, toate satele, mamă, na. Na, iau mânuț, mamă. Iau, mamă, mânuț, joacă-te. Joacă-te, mamă, joacă-te. Joacă-te. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Joacă-te, mamă, joacă-te. Iepurașul, mamă, scump frumos. Iepurașul, mamă, scump. Așa, mamă, hai. Ia că așa. Joacă-te, mamă, joacă-te, păpușa, nu, mamă, păpuș. Hai, zvârlep, și o vrei pe asta? O vrei pe asta, mamă? Na, cățeluș. Hai, joacă-te, mamă, joacă-te. Joacă-te, păpușa, mamă, na. Na, mămicle, na. Joacă-te, păpușele, mamă, păpuș. Na, mamă, na. Ia pe asta, mănuță. Stă, mama, să te ajut să te salți. Stă, mama, stă, uite așa, mămicle. Țigă. Cățeluș. Na, mamă, toate, mamă, satele, toate. Na, mamă, na. Na, mamă, joacă-te, păpușa lui mamă, păpuș. Pip. Arată lui tata că ți-am nu mai ești frică de jucărele, arată, mamă, lui tata. Așa, mamă, așa. Joacă-te, mamă, joacă-te. Păpușa lui mamă, păpuș, așa, mamă, joacă-te, așa. Scumpul lui mamă, scump, frumos. Scumpul lui mamă, scump. Na, mămicle, na. Na, iepuraș, na, Nircuț, na. Așa, mamă, joacă-te cu toate, mamă, joacă-te cu toate. Așa, iepuraș, așa, mamă. Cățeluș. Cine, mamă, acolo se joacă? Iepurașul, mamă, iepuraș. Cine, mamă, acolo se joacă jucăriele? Cine are multe jucăriele, a? Cățeluș. Ce căută-le, mamă, tăcuțe? Ce căută-le, mamă, tăcuțe? Cine, mamă, acolo? Cățeluș. Tăcuțe. Niercuțe. Așa, mamă, așa. Joacă-te, mamă, joacă-te. Iepurașul, mamă. Unde duci? Unde cu cornetul, tată? Unde te-a dus? Ai chicajut? Frumosele, mamă, frumos. Na, mamă, na. Na, iepuraș. Așa, mamă, joacă-te. Joacă, mamă. Joacă-te, iepurașul, mamă. Na, mamă, na. Na, Niercuț, na. Secoate! Cine, mamă, acolo? Ia uite la mamă tu. Îngeraș. Și, Elio, da și, mamă. Da și, iepuraș. Tu la noi ești maladies, da, mamă? Tu la 4 luni și jumătate stai în curniez, da? Și te joci cu jucărele, da, păpuș? Na, iepurașul, mamă, na. Na, mamă, na. Așa, mamă, joacă. Op. Așa, mamă, hai, scoală,
mamă, scoală! Scoală! E vraj, lui mama e scump. Scump, lui mama e scump. Iercuțe, lui mama, iercuțe. Op! Iar a cecat, mama. Iercuțe, lui mama, iercuțe. Hop, hop, hop. Mamă, tu te ții spre tare, n-ai nici și jos, da? Na, na, ursuleț, ursuleț, na. Săcoate, săcoate, cățeluș, vrei să încerci după toate, tu, a? Vrei să încerci după toate? E furaș. Cățeluș, ia uite încoași la tata, ia uite încoași la tata, ia uite. Ce, mom? Ce? Ia uite la tata. Secă! Iercoate! Iercoate! Ia spune ceva lui tata tu. Spune ceva lui tata tu. Spune, mom, ceva lui tata. Secă! Secoate! Da, ita cui? Acuit. Na, în gură, mă. Na, Hai, mamă, vorghese. Ia spune lui tata ceva tu. Săcoiți. Ce, mă? Ce? Vrei în brațe, tu vrei în brațe, hâtrule. Dar nu-ți place culcațetul, vrei numai în brațe? Ha? E pras. Acui chișorutul ăsta, acui chișorutul ăsta, acui. Ce strânge nas, și nu-ți place ție. Da, și-ți faci, lasă-ne scumpa ăștia. Da. Lasă-i trimitem tata și cumplezi, nu numai acum așa cereți, da? Săcoate. Nu, mamă, nu mănânci la gură. Ce, mamă? Ia spune ceva altă. Ia? Cum e tu mașina? Ia arată tata cum e tu mașina. Ei. Săcoate. Hop. Na. Secă. Na, mamă, na. Na, vrei, mama, ieși telefonul? Na. Da, ăsta? A cui, mama, ăsta? A cui ăsta? Na. Cățeluș. Na, mamă, na. Și acolo, cățeluș, fotografii. Na, mamă, na. Na, e făraș. Na, o vrei și pe asta? Ți-ați place telefonul, mamă, na, mamă. Na. Na, mamă, na. Săcuțe, lui mama. Costelușu. Ia uite la mama tu. Săcuțe. Costeluș. Mamă, nici nu vrei să alți tu frunte, abri. Na, aici acasă jucărele tăi, na, mă, na, joacă-te, păpuși. Da, și gata, mama le în brațe, doar să-i nărușa pe deci, micuțul, mama micuț.